dimineața, super, super dimineața, super dimineața. Bună dimineața, dragii mei, de aici, de la Super Dimineața. Ce mai faceți? V-a fost dor de noi, sunt convinsă. Vă mulțumesc tuturor celor care sunteți alături de noi în fiecare dimineață de acasă, din spatele televizoarelor, sau celor care ne urmăriți pe pagina de Facebook Live. Pagina de Facebook a Postului 1 TV, pagina mea personală de Facebook Pop Maria Ioana și, bineînțeles, după masă, cu ajutorul lui Rossi, și pe pagina emisiunii Super Dimineața și, bineînțeles, pe YouTube. Da, Rossi, mulțumesc, mă mir că încă nu m-a certat. Pune broscuțele! Cam asta e discuția dintre noi, că atunci când are timp el o share-uie pe pagină și îi mulțumesc pentru asta, iar eu mă ocup cu editarea, cu pusul broscuțelor. Dragii mei, așa cum ne-am obișnuit, din când în când, nu chiar cu o regularitate de în fiecare săptămână, alături de mine la Super Dimineața încerc să cunoaștem câte, să spunem așa, câte un om mai deosebit. Bine, oameni deosebiți vin la Super Dimineața în fiecare dimineață. Dar vă tot spun eu acea poveste. Când eram mai micuță, mult mai micuță, nu eram adolescentă, mi-aduc aminte că împreună cu părinții mei am fost la Sibiu. Am mai spus povestea, pentru cei care n-au auzit-o, o repet. Și am văzut eu o clădire acolo, așa foarte frumoasă, și mi se părea așa tristă, că era goală, aveam eu impresia. Și mereu am vrut să văd dacă în clădirea există oameni. Am ajuns peste ani și ani să pătrund în clădirea respectivă, e vorba de Muzeul Brukenthal, unde într-adevăr am văzut că există oameni. Și atunci în mintea mea s-a născut o idee. Oricât ar fi clădirea de frumoasă, de tristă sau de părăsită, cu siguranță acolo, în spatele zidurilor, există oameni. Și uite, așa s-a ajuns la ideea de la Super Dimineața. Cine sunt oamenii din spatele zidurilor? Cine e omul din spatele costumului? Pentru că, așa cum suntem obișnuiți, instituțiile dimineața își deschid porțile și acolo pătrund suflete, oameni care au acasă familii și, bineînțeles, cariere impresionante în spate, dar pe care noi, cei de pe stradă, nu le cunoaștem, habar n-avem. Și în această dimineață am găsit bunăvoința invitatului meu de a veni la emisiune. Dar stați să vă citesc, că trebuie să citesc, e mult. Conferențiar, economist, doctor, inginer, Ovidiu Gelu Tirian. În momentul de față, decan al Facultății de Inginerie Hunedoara. Bună dimineața! Sărut mâna, mulțumesc pentru invitație. Eu vă mulțumesc că ați acceptat invitația și sunt fel convinsă că e un efort, pentru că un om care conduce o astfel de instituție precum e Facultatea din Hunedoara, e clar că are foarte multă treabă. Acum, eu, la discuția pe care am avut-o și la telefon, eu sunt foarte curioasă cum ați reușit într-o jumătate de viață de om, pentru că am citit eu în CV-ul dumneavoastră, sunteți născut în 12/10/1978. Ați avut copilărie? Am avut o copilărie foarte frumoasă. Și să începem. De fapt, unde sunteți născut? Înainte de toate vreau să vă mulțumesc pentru această introducere. Vreau să vă urez o primăvară frumoasă, pentru că nu e așa, suntem la începutul primăverii, atât dumneavoastră cât și tuturor doamnelor și domnișoarelor care ne urmăresc. Să știți că nu este un efort faptul că sunt aici, ci este o deosebită plăcere. Mulțumesc! Sunt născut la Hațeg,
Deci sunt hunedorean, să spunem, da, așa cum precizați în octombrie 1978, iar prima parte a vieții, copilăria, am petrecut-o într-o zonă care evident mi-a rămas la suflet. Este o localitate de lângă Hațeg și se numește Sălașul de Jos. Oh, frumos! Este celebra zonă unde se produc renumiții virșlii de sălaș. Da. Astfel am urmat grădinița și școala primară până în clasa a 3-a în localitate, la Sălaș, iar începând cu clasa a 4-a am venit înspre Hațeg, unde alături de familie ne-am stabilit, părinții mei lucrând în Hațeg. Astfel am rămas în Hațeg până în momentul în care am venit înspre Hunedoara, pentru că prin natura profesiei acum sunt hunedorean în sensul în care locuiesc și în municipiul Hunedoara. Foarte ușor a trecut, domnul decan. Am șeruit, dragii mei, cei care vreți să urmăriți emisiunea live pe pagina de Facebook, puteți deja, pentru că link-ul a fost șeruit. Foarte ușor a trecut, domnul decan, peste partea copilăriei. Da, noi mai avem prieteni, foarte frumoasă zona acolo la Sălaș, mai avem prieteni din Sălaș care au fost pe la noi pe la emisiuni. Îl salutăm pe Ștefan, o salutăm pe doamna Vetuța, că și dânsa se trage de acolo. O zonă într-adevăr mirifică la poalele Retezatului. Acum, crescând într-o zonă atât de frumoasă și atât de pitorească, să spunem, ați plecat spre un domeniu destul de diferit, să spunem. Prima facultate, că suntem doar la prima, unde v-a îndrumat pașii? Unde ați făcut prima facultate? Păi lucrurile stau cam așa. Să începem. Da, să începem. Tatăl meu a fost inspector cu protecția muncii la hidroelectrica, actuala hidroelectrica, și atunci cumva eram apropiat de acest domeniu și cum este și firesc, îți dorești să îți urmezi părintele, care sigur mi-a fost și model. Corect. Astfel îmi doream să, având și abilități în această zonă, îmi doream foarte mult să ajung în zona electricii, în zona automaticii și așa mai departe. Și practic după ce terminasem clasa 8-a, m-am îndreptat spre liceul din Deva, spre liceul energetic, cum se numea la acea vreme, și am urmat cursurile liceului energetic cu acest gând de a, sigur, ajunge ca și tatăl meu. Practic, în acești 4 ani am locuit în Deva, sigur în weekend, fiind la 2 pași, mă îndreptam spre casă, stăteam la Hațeg, iar ajunsesem, sigur, în clasa 12-a. Sigur că am descoperit și pe parcursul anilor de liceu că mă atrage foarte mult matematica și fizica. Dincolo de faptul că îmi plăcea foarte mult și să citesc, îmi plăcea să comunic, am constatat că am abilități de comunicare, de interacțiune. Îmi plăcea și partea asta strict tehnică. Am participat pe vremea când eram la liceu la numeroase olimpiade și așa mai departe, dar, repet, gândul meu era de a urma drumul tatălui meu.
Sigur că mă cuprinde un sentiment de emoție acum, pentru că, da, din păcate, el nu mai este printre noi și atunci Dumnezeu să-l odihnească. să-l odihnească Dumnezeu. Și pornisem cu acest gând. Sigur că vizasem Universitatea Politehnică Timișoara. Începusem să mă pregătesc pentru admitere, pentru că la acea vreme era o admitere serioasă, cu examen și așa mai departe. Aminte? Da. Și mă pregăteam, recunosc că făceam, dincolo de o pregătire serioasă la școală, făceam și pregătire în particular, având acest gând de a urma cursurile unei facultăți din cadrul Universității Politehnică Timișoara. Cert este că în clasa 12-a aflasem că la Universitatea din Petroșani, ceva mai aproape, există o specializare despre care nu știam foarte multe, care era atractivă din informațiile pe care le aveam. Am început să mă documentez și am descoperit că specializarea era automatică și informatică industrială, extrem de atractivă, cum am spus, și la 2 pași de casă. Aveam prieteni care urmau cursurile Universității din Petroșani, aveam rude care de asemenea au absolvit această universitate și cuvintele erau de laudă, în sensul în care se făcea școală, în sensul în care această specializare era una deosebit de atractivă. Și atunci cumva a fost o provocare. Am zis, vreau automatică. Am ales până la urmă această specializare. Țin minte că era o concurență extrem de acerbă și m-am pregătit, repet, intens, dar cu dorința de a urma cursurile acestui program de studii. Și a fost concursul de admitere, am intrat la această specializare pentru că îmi doream foarte mult această specializare. Am și intrat cu bursă, fiind... Felicitări! Mă mulțumesc! Și ce mă încântă și o spun și acum, la fizică am reușit să intru la facultate cu nota 10. Wow! Ceea ce nu era puțin lucru. Sigur că pe această cale îi mulțumesc și domnului Sandu Mărgoi, care m-a pregătit o bună perioadă. Le mulțumesc dascălilor mei din perioada liceului, dar nu numai, a școlii generale, a școlii primare și așa mai departe, dar evident înainte de toate familiei mele care m-a susținut. Și da, mi s-a îndeplinit visul, am ajuns la o specializare care era extrem de atractivă, care era extrem de căutată. Eram 9 pe loc. Asta vroia așa, tocmai mi-a zis și Rossi, era o concurență acerbă. Tinerii de astăzi habar n-au de ce însemna o admitere la facultate. Pentru asta și insist, la vremea aceea BAC-ul era BAC, adică bacalaureatul era bacalaureat adevărat și nu conta la intrarea la facultate. La intrarea la facultate dădeai examen, încă un examen care îți hotăra viitorul, pentru că riscai să pierzi anul. Mai multe examene, da. Câte examene ați dat la facultate? La fizică? La fizică și la matematică. Și la matematică? Da. Deci se învăța și era foarte greu să intri, așa este, la facultate. Practic nu exista noțiunea de concurs de dosare. Da? Exact. Pentru că acum știm foarte bine că multe facultăți optează pentru acest mod de admitere, adică concurs de dosare, unde se intră cu media de la bacalaureat. Da. Dar se învăța și o făceam cu drag, adică pentru mine niciodată n-a fost un chin să învăț. Asta nu înseamnă că n-am avut o copilărie, ci una frumoasă, cum v-am spus, pentru că, pe de altă parte,
am încercat întotdeauna să fiu un tip echilibrat și consider că secretul succesului în viață este tocmai acest echilibru. Adică să ai timp și pentru tine, să ai timp dincolo de ceea ce înseamnă timpul alocat pentru studiu, să ai timp să te bucuri de copilărie, să ai timp să te bucuri de anii studenției până la urmă, că o tot spunem că anii studenției sunt cei mai frumoși ani. Pentru mine au fost ani deosebit de frumoși și dincolo de studiu am încercat să mă implic și în alte activități. Și aici, dacă îmi dați voie să dezvolt, vă pot spune așa. Am făcut sport, sunt microbist și încă de mic am fost atras de acest joc cu balonul rotund și îmi aduc aminte că în clasa 8-a, când trebuia să facem o deplasare, mă rog, mama văzând că trebuie să plec din Hațeg, cred că chiar la Hunedoara aveam un meci, a zis nu, totuși ești prea mic, rămâi acasă, am avut, mă rog, o serie de discuții, nu m-am dus. Cert este că din acel moment am stabilit că totuși școala este prioritatea numărul 1, iar fotbalul va fi doar la nivel de hobby și atât. Și a rămas hobby? Și a rămas hobby, da. Și în anii studenției am urmat cursurile școlii de arbitri. Deci totuși... Da, totuși am păstrat cumva legătura apropiată cu sportul în genere și cu fotbalul în mod particular. Activând ca arbitru de fotbal, eram și tânăr student, aveam vreo 18 ani, 19 ani la acea vreme, oricum o perioadă deosebit de frumoasă și îmi și întregeam bugetul până la urmă. Pe lângă banii pe care îi primeam de la părinți, aveam și o bursă care, mă rog, invariabil venea pentru că învățam foarte bine și în plus câștigam și din aceste delegări la meciurile pe care le aveam în weekend. Și pe de altă parte, nu e așa, sportul se spune că este absolut benefic pentru a-ți dezvolta nu doar corpul, ci și mintea și am reușit să le îmbin și cred că toate astea m-au pregătit pentru viață. Ba mai mult decât atât, tot în perioada studenției am fost implicat în activități de voluntariat, deși la acea vreme voluntariatul nu însemna la fel de mult ca și în zilele noastre. Și mă înscrisesem în Liga Studenților. După 2 ani, după 3 ani am ajuns președinte al Ligii Studenților la facultatea pe care o urmam și vicepreședinte la nivelul universității. Toate astea m-au făcut să mă dezvolt, să-mi dezvolt acele abilități de comunicare, de lucru în echipă. M-au învățat să comunic, aveam o legătură permanentă cu dascălii pentru că eram reprezentantul studenților în Consiliul Facultății, în Senatul Universității și toate aceste lucruri coroborate m-au făcut să fiu ceea ce sunt astăzi. Deci spuneam că nu am neglijat nici celelalte laturi pe care ar trebui fiecare dintre noi să le acordăm importanța cumvenită, pentru că te poți dezvolta armonios și cred că ăsta este secretul succesului. Eu discut foarte mult și cu reprezentanții companiilor și dincolo de competențele astea pe care studenții noștri le dobândesc prin procesul de învățare, prin procesul educațional, acele competențe care sunt absolut firești și normale în urma evoluției și parcurgerea unui ciclu de studii, este foarte important să dobândești sau să-ți dezvolți și alte abilități.
pe care în principiu școala nu ți le dă dacă nu te implici și în alte activități. Corect. Și atunci îi și rog pe studenți, implicați-vă, pentru că așa am făcut și eu. Să știți că mi-a fost foarte ușor în momentul în care la 22 de ani terminasem facultatea în luna iulie, am avut licența și la începutul lunii octombrie a aceluiași an am trecut de partea cealaltă a catedrei. Deci la 22 de ani eram dascăl. O bună parte din studenți erau de vârsta mea, poate și mai mari. Dar având experiența din anii facultății, având această experiență în tot ceea ce însemna comunicare, în tot ceea ce însemna lucru cu oamenii, lucru în echipă, mi-a fost foarte ușor. Și mi-amintesc acum că eram în anul 3 de facultate și am avut o întâlnire la acea vreme, fiind președinte al Ligii Studenților, cu actualul guvernator al BNR, Muguri Sărescu, care la vremea respectivă era premierul României, iar consilierul personal sau purtătoare de cuvânt, nu mai rețin exact, era Gabriela Vrânceanu Firea. Deci iată, la 19, la 20 de ani să ai ocazia să discuți cu asemenea personalități, sigur că nu poate fi decât o experiență benefică. Corect. Care te ajută mai târziu. Și tot din anii facultății, și aș vrea să precizez lucrul ăsta, l-am cunoscut pe Dan Negru. Oh! Omul de televiziune, celebrul Dan Negru, cu care am rămas prieten și iată, ne leagă o prietenie de peste 20 de ani. Și în ziua de astăzi vorbim la telefon, mă rog, ne vizităm și așa mai departe. În vremea respectivă și cred că și acum la multe facultăți se organizau acele baluri ale bobocilor. Da. Și am ținut ca prezentator să fie Dan Negru. Deci a venit Dan Negru la Petroșani în calitate de prezentator. După ce am încheiat studenția și am venit înspre Hunedoara, am ținut evident să îl aduc și la Hunedoara. Așa că a venit și la Facultatea de Inginerie. Am reușit cel puțin în primii ani, fiind totuși legat, că știți cum e cu microbul ăsta, odată ce îl iei rămâne acolo. Și încă din primii ani, deși eram dascăl, am păstrat foarte mult legătura și eram interfața între conducerea facultății de la acea vreme și studenți. Și atunci mă ocupam de Liga Studenților și încercam să-i ajut în diverse activități. I-am ajutat să organizeze acele baluri ale bobocilor și erau evenimente serioase, consistente, mi-aduc aminte, într-un an au fost peste 800 de oameni la Sider în Hunedoara, cu prezentator Dan Negru, cu, nu mai știu, Voltaj, parcă a fost, adică formație care atrăgea oamenii. Deci, iată, toată implicarea asta a mea, dincolo de ceea ce înseamnă această latură de pregătire profesională, m-a făcut să trăiesc niște experiențe pe care altfel nu le poți trăi. Eu am o întrebare. În ce an ați intrat la facultate? Mai știți? În 97. Bun. În 97, dragii mei, cei apropiați de vârsta noastră, născuți 78, 74 pe aici, faceți aminte cu siguranță că, și încă o dată insist, ce m-a impresionat, da, conferențiar, economist, doctor, inginer, ok, am citit CV-ul, un om impresionant și o să discutăm despre toată activitatea asta, că avem ce discutați, vreo 4 pagini, adică avem despre ce. Dar ce mi-a prins acel click beculeț, cum să alegi automatizări și informatică
în 1996. A fost anul în care, da, eram în clasa 12 și m-am decis. Aproape inexistent, adică trebuie să fii un vizionar ca să realizezi pe mine asta, că vom ajunge în 2021 să înțelegem într-adevăr ce înseamnă automatizări și informatică, pentru că la vremea respectivă trebuia să... sunteți cumva clarvăzător? De unde știați ce va urma? Să alegeți un domeniu? Era extrem de greu, mi-aduc și eu aminte, aveam colegi care... Nici nu ne uitam la primele, când ne veneau înscrieri pentru facultate, orientările, nu te uitai la primele automatizări și informatică, adică despre ce se vorbea, adică calculatoarele erau niște chestii, porniți sursa, opriți sursa, erau acele dischete, niște cum să spun, Rosi, ajută-mă, monitoarele erau niște chestii roboței din filmele SF. Sunteți clarvăzători, insist. De unde ați ales sau cum ați gândit că sau de ce v-ați gândit că vom ajunge în 2021 la ce înseamnă astăzi automatizări și informatică? Clarvăzător cu siguranță nu sunt, dar pe de altă parte întotdeauna mi-am calculat foarte bine pașii în carieră și m-am documentat foarte mult. Eu sunt balanță, fiind născut în octombrie, și întotdeauna cântăresc foarte bine deciziile pe care le iau. Asta se întâmplă și acum. Iar ca să iei o decizie înțeleaptă, dincolo de o anumită inspirație pe care trebuie să o ai, în mod evident, trebuie să fii foarte bine informat. Și atunci această bună informare cu inspirația pe care am avut-o m-au făcut să mă îndrept spre acest domeniu, care este de o reală importanță în viața noastră, așa le spun. La momentul ăsta e omniprezent. Și studenților le povestesc despre importanța acestui domeniu. Acum, noi, dascălii, avem obiceiul de a spune că disciplina materia pe care o predăm este cea mai importantă. Și atunci eu încerc, sigur, poate să evit acest clișeu, dar pe de altă parte, în ce privește disciplinele pe care le predau, cam așa este. Și atunci le spun studenților că da, suntem după această eră a mecanizării, a venit epoca automatizării și a roboticii și iată, vrem, nu vrem, cam totul și bună parte din procese, în special procesele industriale, sunt total sau parțial automatizate și robotizate. Ba mai mult decât atât, să știți că suntem, cum spunea celebrul profesor Pruteanu, suntem de-abia în zorii, el spunea în zorii internetului la acea vreme, suntem în zorii Industriei 4.0, Industriei 4.0. Deci, iată, lucrurile încep să se miște și într-un ritm foarte rapid. Deci nu putem să neglijăm tot ceea ce înseamnă această sferă de cuprindere a automaticii și a informaticii. Vă mai povestesc o întâmplare la vremea când discutam despre specializările pe care vrem să le urmăm la facultate cu părinții și cu, mă rog, apropiații ai familiei, și fratele meu este psiholog. Și este cu un an și jumătate mai mic decât mine, iar la școală era cu un an după mine. Și țin minte că își exprimase această dorință, deși iarăși în anii 98, când a intrat la facultate, nici nu prea se știa de psihologie. Erai bolnav dacă mergeai la psiholog. Da. Și a fost o negociere așa între el și părinții mei, mama destul de reticentă în această alegere. Cert este că și în cazul lui s-a dovedit a fi extrem de inspirat.
A urmat cursurile Facultății de Psihologie și astăzi este, fără lipsă de modestie, un renumit psiholog în regiunea noastră și s-a dovedit odată în plus că inspirația pe care a avut-o și el cu acele informații pe care trebuie să le ai înainte de a lua o decizie nu fac altceva decât te ajută să alegi potrivit pentru ceea ce înseamnă viitoarea ta carieră. O să revenim la clar viziuni și la inspirație și la asta. Cu asta o să încheiem probabil emisiunea, pentru că o să vă reamintesc, dragii mei spectatori și telespectatori, partea cu clar viziunea. Pentru că eu am descoperit internetul în 2007, când m-am angajat la o multinațională. Deci mie să nu spună nimeni că cineva în 96 nu are o viziune de viitor clară. Și nu întâmplător este decanul facultății. Da, din Hunedoara. O să revenim aici înainte de finalul emisiunii. Bun, am terminat facultatea și totuși astăzi sunteți conferențiar, economist, doctor, inginer. Până aici, cred că au mai urmat câțiva ani buni de școală. Și vreo 7 cărți scrise, din câte am înțeles eu, din care 3 sunteți autor unic. Bun, adolescență, cică a avut, copilărie la poalele rătezate, deci mi-e greu să cred, nu știu cum să vă explic, eu cu teorema lui Pitagora, dacă stau bine numai să-i spun pe nume, și bine că n-am uitat triunghi isoscel, altce să mai vorbim despre matematică, că astăzi 2 plus 2 clar nu mai e 4 și 1 plus 1 clar nu mai e 2. Vine un specialist de la statistică și ne arată că nu e așa. Asta era ideea. Până să ajungeți la conferențiar, economist, doctor, inginer, mai trebuie o facultate ca să citim titulatura, câte școli ați mai făcut? Păi, haideți să o luăm așa cu începutul. Dacă considerăm acest început, momentul în care am absolvit, să zicem, liceul, cum am povestit până acum, am terminat prima facultate, licențiat în Petroșani, în automatică și informatică industrială, în anul 2002. După ce am susținut licența, evident, ca orice tânăr care se trezește că termină o etapă a vieții, trebuia să mă gândesc ce fac mai departe. Și încercam să-mi găsesc un loc, evident, în zona Hațegului, și urma să am un interviu la o companie de profil, de specialitate din zonă. În acel timp, rectorul Universității din Petroșani, înainte de a merge la acel interviu cu 2 zile, m-a sunat să mă întrebe dacă m-am angajat, deși trecuseră doar 2 luni de la absolvire. Am spus că nu, dar mă pregătesc pentru un interviu. Și atunci mi-a povestit că a avut o discuție telefonică cu decanul Facultății de Inginerie din Hunedoara, de la acea vreme, și că l-a rugat să îi dea sau să-i recomande un tânăr absolvent. Tânăr absolvent nu înseamnă neapărat generația mea, ci din ultimii 5 ani. Și m-a ales pe mine, m-a recomandat pe mine. Evident că a fost o onoare, pentru că nu-i așa, eram sute de absolvenți. Corect. Faptul că eu am fost cel care a fost recomandat a fost evident o bucurie și o onoare deosebită. M-am îndreptat spre Hunedoara, mă rog, am discutat cu decanul de la acea vreme. Cert este că am participat la concurs, pentru că era vorba de un concurs, evident, adică să nu vă închipuiți că se repartizau și așa mai departe. La vremurile noastre. Nu.
Dar a fost un concurs serios și oricum eram bine pregătit, nu aveam absolut niciun fel de problemă. Discuția era vis-a-vis de ceea ce presupune această activitate didactică până la urmă, cu toate că eram familiarizat prin activitatea pe care o aveam din Liga Studenților. Adică aveam o relație strânsă cu dascălii și în principiu știam despre ce este vorba. Am câștigat acel concurs și astfel am fost angajatul Facultății de Inginerie din Hunedoara, preparator la acea vreme în anul 2002, în toamna anului 2002. Eram un tânăr care avea 22 de ani la acea vreme și ăsta a fost începutul. În anul următor, în 2003, m-am înscris la doctorat și atunci am spus așa, opțiunile erau destul de numeroase, în plus aveam conducător de doctorat în cadrul facultății și atunci mi-ar fi fost la îndemână să urmez un doctorat unde sau care se desfășoare în cadrul facultății noastre, pentru că mi era mult mai ușor. Doar că plecând foarte mult automatica și crezând cu tărie că ca să fii foarte bun într-un domeniu, trebuie să continui studiile, să le aprofundezi în acel domeniu. Corect. Și atunci am zis, sunt absolvent de automatică, vreau doctorat în automatică. Locurile erau puține la nivelul țării, conducătorii de doctorat de asemenea puțini și atunci m-am îndreptat spre Universitatea Politehnică a Timișoara, Facultatea de Automatică și Calculatoare din Timișoara, care este de departe una dintre cele mai bune școli, cele mai grele școli din țară, deci nu cele mai bune, cele mai grele. Așa este, dar în același timp era și o provocare. M-am înscris la doctorat la Timișoara. N-a fost ușor, de ce? Eram în Hunedoara, aveam activitate didactică și de cercetare în Hunedoara și trebuia să urmez acest ciclu doctoral la Timișoara. Cert este că am făcut-o cu drag, am făcut-o într-o perioadă în care decanul Facultății de Automatică mi-a devenit și conducător de doctorat, profesorul Proștean, este un nume de referință în acest domeniu la nivelul țării noastre, dar nu numai, și am avut doar de învățat. Eu în această viață am încercat să mă ghidez după modele, după repere și am avut norocul să întâlnesc cu oameni care mi-au marcat cariera, care mi-au marcat viitorul, care sunt punct de reper în evoluția mea de până acum. Unul dintre ei este profesorul Proștean, spuneam decanul Facultății de Automatică și Calculatoare din Timișoara. După ce am urmat 7 ani și jumătate acest ciclu doctoral, domnul profesor Proștean m-a și cooptat în echipa dânsului și am rămas în echipa de cercetare a profesorului Proștean la Facultatea de Automatică, lucru care mi-a fost benefic. Și efortul considerabil pe care le-am depus în acești ani ai doctoratului s-a reflectat în numărul de publicații, numărul de cărți, lucrări științifice. De articole publicate în cadrul conferințelor și revistelor naționale și internaționale. Între 23 și 30 de ani ați avut și viață personală? Am avut-o și am trăit-o din plin, m-am bucurat de viață, pentru că este foarte important să ai un management al timpului, să-și gestionezi foarte bine timpul pe care îl ai. Nu mi-a plăcut să-l pierd inutil. În afara faptului că am studiat foarte mult, că m-am pregătit pentru carieră, am încercat să-mi aloc timp și pentru ceea ce înseamnă viața mea personală și am reușit să o fac.
În paralel cu această perioadă a doctoratului, pe mine m-a atras foarte mult și latura asta de comunicare, cum v-am spus, de tot ceea ce înseamnă resursă umană. Și atunci m-am hotărât să mă înscriu la o a doua facultate de științe economice, specializarea resurse umane, managementul resurselor umane, și am urmat și o a doua facultate, având actualmente și un master, pe de o parte în zona asta de automatică, tehnică, dar pe de altă parte și în zona de managementul resurselor umane în cadrul Facultății de Științe Economice. Deci le-am făcut cumva în paralel, dar niciodată n-am simțit că nu mai pot, niciodată n-am simțit că este prea mult. Întotdeauna am simțit că am satisfacții și practic tot ce făceam cu o atât de mare bucurie, încât această dorință de a progresa, de a învăța, de a ajunge cât mai sus, îmi dădea energie. Îmi dădea energie pe care o am și acum din plin. Mai pot să, nu știu dacă mai pot să mai zic ceva, dau citire unor mesaje, poate ne mai revenim, nu ne dați niște lecții de viață, cum să ne împărțim timpul. Să știți că e foarte important modul în care îți împarți timpul pentru ceea ce înseamnă secretul reușitei în viață. Da, dacă ați venit mai târziu alături de noi și nu ați reușit să identificați invitatul, dragii mei, stăm de vorbă cu decanul Facultății de Inginerie Hunedoara, cu domnul Ovidiu Gelu Tirian, adică conferențiar, economist, doctor, inginer. Am pierdut socoteala facultăților și a masterelor. Stați un pic că facem o socoteală la final, am zis că revin. Până atunci, uite, aveți aici o grămadă de aplauze. Dacă nu greșesc, Kessler Enico, bineînțeles, prietenul nostru, Corneliu Birtocmănean, să transmite felicitări. Servus, Corneliu. Diana Bălan vă salută și, uite, Larisa Ivașcu, felicitări pentru emisiune, Ovidiu. Felicitări pentru parcursul profesional de excepție. Și stați că mai avem, n-am ajuns nici la jumătate. Pentru că asta înseamnă să fii vizionar. Am spus de la aproape începutul emisiunii, ceea ce m-a impresionat foarte mult când am lansat invitația la emisiune, făcându-mi cumva temele, pentru că până și eu îmi fac cumva temele, am rămas impresionată de domeniul ales în vremuri de demult, să spunem, când cei mai mulți dintre noi habar n-aveam ce înseamnă automatizările. Ceea ce astăzi întâlnim, să spunem, la tot pasul, uși care se deschid, automatizări în industrie, ceva de genul, ca să nu fac prea multe greșeli. Adică să te mai și gândești în 96 că vrei să vezi roboței în halele de producție, să vrei să înlocuiești omul pentru a nu mai fi greșeli, pentru multe chestii de genul, mie mi se pare că trebuie să ai o viziune de viitor, ceea ce pe mine m-a impresionat. Și când un astfel de om conduce o facultate ca cea de la Hunedoara, sunt convinsă că studenții care trec porțile facultății adevărați de acolo. Da, o să mai dezbatem și o să ajungem și la facultate, Rosi, la Universitatea din Hunedoara. Rosi, dacă se poate, da, să pregătești imaginile. Bun, acum un pic intrăm în viața personală. Mai avem școli de enumerat sau am terminat? Terminat. Am terminat? Nu cred. Eu sunt convinsă că foarte curând o să aflăm
că mai găsește un domeniu care să trezească provocări pentru domnul decan. O să ținem legătura, dar o să vedem. Mi-ați confirmat că ați avut și viață personală. Astăzi știu că sunteți tata a 2 băieți. În ce an v-ați căsătorit? Da, am 2 băieței și o soție minunată, o familie minunată. M-am căsătorit în 2011 și iată, astăzi am 2 băieței, așa cum spuneam, Matei, care are 6 ani și jumătate, și Andrei, care are 3 anișori, va face în această lună. Mulțumesc foarte mult! Sigur că este foarte important, în general, pentru ceea ce înseamnă secretul reușitei, să ai și o liniște sufletească. Practic, această liniște la mine nu doar că există, ci tot ceea ce se întâmplă în viața privată mă ajută să performez, mă ajută să-mi concentrez toată atenția spre ceea ce am de făcut la școală. Și să știți că, dincolo de faptul că încerc să petrec mult timp cu băieței mei și cu familia, dimineața, înainte de a merge la școală, înainte de ora 8, îi duc la școală, la grădiniță. Seara, când ajung acasă, evident avem program de joacă, pentru că nu-i așa, trebuie să ne și jucăm. În plus, aici aș preciza faptul că Matei, băiețelul cel mare, îmi calcă pe urme. Deja a făcut parte sau face parte din echipa de robotică a școlii generale numărul 6 din Hunedoara. Am avut și un concurs, am obținut un premiu, am mai participat la un salon de inventică, unde iarăși a luat o medalie de aur. Și în plus își dorește în permanență să-i cumpăr tot ceea ce înseamnă jocuri de Lego. Și am cumpărat un roboțel și din acel moment, în fiecare seară, încercăm să construim, să-l programăm, deși suntem în clasa pregătitoare, da? Și acum, sigur, ne pregătim pentru un nou concurs. Deci sunt mândru că îmi calcă pe urme. Evident, frățiorul mai mic este și el acolo și ne ajută în măsura în care încurcă piesele de Lego la 3 anișori. Foarte frumos, felicitări! Și uite, vreau să dau o citire unui mesaj special. Pe soția dumneavoastră o cheamă Andreea, așa? Andreea. Pentru că Andreea Tirian, pe care o salutăm și îi mulțumim că este alături de noi în această dimineață, spune felicitări soțului meu. Și vă mulțumesc, cum se spune, că la Super Dimineața se dă din casă. Felicitări pentru realizările personale. 2 copii frumoși și cu premii la 6 ani. Mai avem foarte puțin din emisiune și vreau să ajungem la Hunedoara, pentru că vreau să vadă și cei de acasă, de fapt, unde sunteți decan astăzi. Dar nu înainte, vreau să ajungem aici. Rosie, te rog, lasă imaginile să curgă pe ecrane. Am o întrebare așa mai cu tâlc. Invitații mei știu că mai sunt și capcane așa. De ce ați ales Hunedoara în detrimentul Timișoarei, de exemplu? Pentru că un om care și-a parcurs o bucată bună din viață într-un oraș precum Timișoara, care, să fim serioși, e fruncea, Banatul, să spune așa, nu? De ce ați ales Hunedoara? Pot să spun că a fost un cumul de factori. Cert este că la ora actuală simt că aici mi este locul. Recunosc că am avut numeroase discuții pentru a mă duce, pentru a mă îndrepta spre Timișoara, dar
cum am spus, am simțit că Hunedoara este locul unde mă regăsesc, unde mi-am întemeiat o familie, unde am avut un traseu profesional de succes și unde am prieteni, unde am foarte mulți prieteni. Așa că aici mă văd, aici mă regăsesc și aici vreau să continui. În plus, prin natura funcției pe care o dețin în acest moment, îmi doresc foarte mult ca Facultatea de Inginerie din Hunedoara să ajungă acolo unde îi este locul. Pentru că nu-i așa, Hunedoara, Facultatea din Hunedoara este o instituție de învățământ de tradiție. Sunt 50 de ani de când există această facultate în Hunedoara. Facultatea de Inginerie din Hunedoara este o instituție de prestigiu. Toți dascălii, prin eforturile lor susținute, au făcut ca facultatea noastră să fie astăzi unde este. Eu îmi doresc foarte mult să fac tot ce-mi stă în putință ca facultatea să fie un punct de reper nu doar pentru oraș, nu doar pentru regiune, ci și pentru zona asta de vest, de sud-vest, în care Hunedoara, să știți că este un punct de atracție. Hunedoara, vorbeam și înainte de emisiune, corect, dincolo de atracțiile turistice pe care le are această facultate, care nu se construiește de azi pe mâine, corect, care nu se construiește peste noapte. Tradiția, prestigiul, valoarea academică vin în timp. Și atunci eu îmi doresc ca să o pun acolo unde este locul. Cred că știu ce am de făcut, pot să fac anumite lucruri, am energie, am capacitate și toate aceste lucruri, fără, sigur, lipsă de modestie, mă îndreptățesc să cred că Hunedoara, că Facultatea de Inginerie din Hunedoara este și va fi o facultate care să atragă tinerii. Argumente sunt nenumărate. Poate venim într-o emisiune și discutăm și despre aceste argumente. În plus, pe lângă că am această pregătire în domeniu, cum spuneam, având un master în managementul resurselor umane, consider că am și niște abilități pentru a fi un bun lider. Mă întrebați de școală. Am zis că am terminat, dar la inițiativa domnului rector se organizează la nivelul universității, mă rog, un număr destul de restrâns de persoane participă un curs de leadership și voi urma și acest curs de leadership, pentru că nu e așa, trebuie să știi să fii un bun conducător. Un bun conducător nu este acela care trasează sarcini, care impune anumite lucruri, ci este un coleg înainte de toate, este un om care știe să aprecieze fiecare membru al comunității, care știe să-l pună în valoare și care întotdeauna va spune trebuie să facem și nu trebuie să faci. Cred cu tărie că poți să creezi o emulație în jurul echipei actuale de conducere, în așa fel încât lucrurile la facultatea noastră să evolueze, lucrurile să meargă într-o direcție firească și în acest fel putem să creștem și din punct de vedere al imaginii și putem să creștem și din punct de vedere al numărului de studenți. Pentru că, spuneam, sunt nenumărate argumente pentru care ai venit la Hunedoara. Și ce-mi doresc eu în calitate de decan este ca facultatea noastră să poate să ofere studenților nu doar o pregătire profesională consistentă, cum de altfel se întâmplă, ci să ofere o viață de student în adevăratul sens al cuvântului. Pentru asta, în urma discuțiilor pe care le avem și parteneriatelor cu administrația locală, cu Primăria Hunedoara,
depunem niște proiecte, inclusiv pentru tot ceea ce înseamnă dezvoltarea campusului universitar, pentru o viață de student atractivă, pentru că trebuie să fim realiști și tinerii din ziua de astăzi, în momentul în care aleg o anumită facultate, un anumit centru universitar, o fac și prin prisma vieții sociale. Trebuie să recunoaștem asta. Corect. Și atunci noi încercăm să le oferim o viață de student care să fie completă și complexă, cu satisfacții pe toate zonele. Mai am 5 minute de emisiune. Dragii mei, concluziile sunt simple. Un vizionar e decan la Facultatea de Inginerie din Hunedoara. Dacă iubește... Mai am o întrebare scurtă. Mai predați? Da, categoric da, și o fac cu plăcere, nu vreau să mă desprind de asta, dincolo de ceea ce înseamnă partea de management, da? De tot ce înseamnă parte de activitate administrativă, da, predau și o fac cu plăcere și mai mult decât atât interacționez foarte des cu studenții. În planul managerial mi-am propus ca periodic să organizez niște întâlniri care generic să fie intitulate Students Meet the Dean, studenții întâlnesc decanul, sau întâlnirea decanului cu studenții, în care să avem o discuție liberă, în care să-mi expună toate problemele pe care le au și în care să poată depăși acea barieră care de multe ori, să zicem, există, da? Din nenumărate motive, dar consider că pentru a veni în întâmpinarea nevoilor și necesităților studenților, trebuie să le permiți să ți se adreseze și să-ți spună cu adevărat problemele pe care le întâmpină. Dacă există aceste bariere, nu o să vină niciodată. Într-o atmosferă, într-un cadru mai puțin formal, asta încercăm să facem, eu și conducerea facultății, alături de colegul meu, domnul prodecan, și directorii de departament, să venim, așa cum am spus, în întâmpinarea nevoilor și necesităților. Deci da, predau și o fac cu drag. Mai zic ceva? Nu cred. Cred că pot să mai citesc un comentariu. Spune așa: felicitări pentru realizările personale și profesionale. Facultatea din Hunedoara are mari șanse de a se dezvolta sub conducerea domnului Tirian. Felicitări și mult succes. Lavinia Elina. Și mai sunt comentarii, domnule decan, doar de bine. Acum, dragii mei, eu în general știți că soprana dă finalul, în general. Astăzi la cafea și un Pepe Rossi, dacă se poate, mulțumesc mult de tot. Astăzi la cafea, cafeaua pe care mi-o asigură prietenii mei de la Dalmair și le mulțumesc încă o dată pentru asta. Sper că măcar cafeaua e de calitate. Ați spus că aveți o cafea bună și da, pot să confirm, aveți o cafea excepțională. Mulțumesc! Eu vă mulțumesc! Și, dragii mei, ne apropiem cu pași repezi de finalul emisiunii. Lucian Costea ne asigură masa, bineînțeles, ca în fiecare zi, de la restaurantul Collection. Ciorbă țărănească de porc, piept de pui la grill cu cartofi pai și salată de murături plus desert. Totul la 20 de lei. Vă garantez, mâncarea ajunge fierbinte la destinație. Știu că foarte mult prețuiește acest lucru Lucian Costea. Numerele de telefon 0724 775 383 0354 144 184. Le găsiți și pe pagina de Facebook a restaurantului. Dragii mei, acum, înainte de final, am spus că o să revin la acel cuvânt, vizionar.
Nu cred că mai trebuie să spun eu foarte multe lucruri. Eu știu că dacă aș putea, ceea ce nu se poate, și o spun în fiecare dimineață să dau timpul înapoi, aș alege o viață lângă un astfel de om, precum Ovidiu Gelu Tirian, decan al Facultății de Inginerie din Hunedoara. Și, încă o dată, nu pentru cum arată clădirea din facultății, care arată într-un fel și ați văzut și pe imagini. Ideea că acolo un tânăr, când dă cu bățul și se înscrie la facultate, găsește ca decan un vizionar. Dacă, da, nu are rost să mai discutăm. Puteți să revedeți emisiunea Reluare dacă nu ați înțeles exact cine e Ovidiu Tirian. Domnule decan, vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Nu pot decât să vă felicit pentru întreaga carieră și pentru familia frumoasă pe care o aveți, să vă trăiască cei doi frumoși prinți și, ce să zic, grea misiune pentru ei dacă aleg să-l urmeze pe tata, adică, nu știu, în fine, în vremurile noastre, mai greu, un mentor de calitatea tatălui e destul de greu de urmat. Și dorința mea rămâne să ne vedem acolo la facultate. Mi-aș dori să vă văd, de exemplu, la o întâlnire cu studenții mai altfel, să vă văd acolo în mediul dumneavoastră, acasă la facultatea din Hunedoara. Înainte de final vreau să vă mulțumesc. Vă mulțumesc pe de o parte pentru invitație. Pe de altă parte, vă mulțumesc pentru posibilitatea de a relata evenimente din viața privată. Trebuie să mărturisesc că am trăit un sentiment puternic de emoție, pentru că de această dată apariția mea a fost mai puțin formală, fără cravată, fără costum și vorbind foarte mult despre ceea ce a însemnat viața mea și traseul meu profesional, dar nu numai de până acum. Repet, m-a cuprins un puternic sentiment de emoție, rememorând toate aceste etape și vă mulțumesc încă o dată pentru că mi-ați oferit această posibilitate. Eu vă mulțumesc că ați venit alături de mine și vă mulțumesc că ați ales Hunedoara și să știți că nu fac, cei care mă cunosc și urmăresc emisiunile, să știți că nu fac afirmații gratuite. Dorm mai liniștită pentru că eu nu am copii, din nefericire, dar am foarte mulți nepoței, finuți și să știți că o să dorm mult mai liniștită știind că un om ca dumneavoastră e acolo, la Hunedoara și că tinerii, nu doar din județul Hunedoara, dar în primul rând tinerii din județul Hunedoara găsesc acolo la Facultatea de Inginerie din Hunedoara un astfel de om. Felicitări! Aici, dragii mei, ne luăm la revedere și ar mai fi de spus, vă aduceți aminte emisiunea cu Corneliu și o să o readucem. Oameni precum Corneliu își găsesc casă, dulce casă la Hunedoara. Mai erau de spus, dar nu ne mai ajung minutele. Rosi deja mă ceartă, trebuie să ies din emisie. Dragii mei, nu uitați, mâine dimineață, de la 7:30, ne revedem aici, cu o ediție specială. Emisiunea va fi de 2 ore. Urmăriți pagina de Facebook, sunt convinsă că astăzi Rosi va da din casă, sau nu, zice el, puțin, așa să vă trezim interesul. Veniți dimineața alături de noi pentru că va fi într-adevăr o emisiune specială. Până mâine dimineață nu uitați, zâmbiți, iubiți, fiți fericiți. Trecutul nu-l puteți schimba. Viitorul îl influențăm astăzi
așa cum domnul Tirian influențează în fiecare zi prezentul și viitorul unor copii. Vă pup! Super dimineața, super dimineața.